ziua! Bine ați venit și vă mulțumim că ați onorat invitația noastră. Din nou, un eveniment la Biblioteca Metropolitană București, iar în mod special pentru expoziția graficianului Bogdan Calciu, Biblioteca Metropolitană cred că este locul ideal. Aceasta pentru că ceea ce ne prezintă astăzi, timp de 2 săptămâni, cât va rămâne expoziția deschisă, Bogdan Calciu, constituie o selecție din desenele pe care, de-a lungul anilor, Bogdan le-a dedicat Bucureștiului nostru drag, de aceea a și intitulat această expoziție Portretul unui oraș. Vreau să vă spun că Bogdan Calciu este un excelent desenator în mai multe genuri, de la aceste minunate desene în tuș, în creion, în acuarelă și tuș, o tehnică mixtă pe care o tratează foarte interesant, la portrete, are o remarcabilă serie de portrete și vă invit să urmăriți pe internet pentru că ele sunt postate acolo, dar și desene tematice sau caricaturi sau ilustrații. Recent am privit cu multă încântare pe internet o serie dedicată lui Caragiale, Dale Carnavalului, și înainte de a vă vorbi propriu-zis despre expoziția de astăzi, aș vrea să fac o scurtă incursiune, nu ca un fel de laudă proprie, dar pentru că sunt aici colegi din radio, o întâmplare de anul trecut, în anul Caragiale, împreună cu Pușa Rot, la Radio 3net, Florian Pitiș, am început și sperăm să ducem la bun sfârșit, de fapt să relansăm, un proiect care se numește Centenar Caragiale. În cadrul acelui proiect ne-am propus și am reușit până acum să postăm 7 filme documentare, o noutate absolută pentru Radio România, deci emisiuni multimedia, cum se numesc ele astăzi, de fapt filme documentare dedicate lui Caragiale, în mod special Caragiale la Teatrul Radiofonic, Caragiale la Radio România. Și pentru că am vrut să oferim, mai ales tinerilor, în cadrul acestui documentar și imaginile unor actori de altă dată, când l-am evocat pe G. Timică, niciodată nu a apărut altfel pe afiș marele actor, de la moartea căruia au trecut, iată, aproape 60 de ani, am constatat, am încercat, ne-am străduit să găsim măcar o fotografie. Nu am găsit nici în arhiva radio, n-am găsit nici pe internet, nici la prieteni, o fotografie a lui Timică. Și atunci, pentru că am văzut și am fost întotdeauna încântat de arta portretistică a lui Bogdan, desene în creion, desene în tuș, mai ales că are o serie cuprinzătoare dedicată unor actori de ieri și de astăzi, români, l-am rugat și fiind presat de timp, sigur a trebuit să facă foarte repede un portret al lui G. Timică pe care îl găsiți pe portalul Centenar Caragiale, dar problema se punea de unde să reconstituim chipul lui Timică, neavând decât o fotografie foarte, foarte slabă pe internet. Și atunci Bogdan a găsit 2 filme postate pe YouTube, filme de epocă, unul din anii 20, le-a urmărit, a făcut un stop cadru și a reușit un excelent portret al marelui actor. De la portretele de care vă vorbeam, ale unor personalități, de la caricaturile inspirate, iată, astăzi vernisăm această expoziție dedicată Bucureștiului, dedicată unor locuri, clădiri de ieri și de astăzi, celebre, și care, mă gândeam, privind toate imaginile, că în timp ele vor deveni și documente, vor avea și o valoare documentară. Veți vedea, de fapt vedeți și în aceste imagini derulate pe ecran, o secvență celebra hală, Piața Matache, acum distrusă, cu sistematizarea și cu
trecerea la modernizarea orașului, probabil că unele dintre aceste clădiri pe care le desenează atât de inspirat Bogdan Calciu vor deveni istorie. Unul dintre desenele sale este dedicat vechiului sediu al Societății de difuziune radiotelefonică, vreau să spun exact numele. De fapt, vechea clădire a Radio România, care se afla lângă actuala clădire, unde este liceul de artă de astăzi, și care a fost distrusă la bombardamentul din 1944. Bogdan a reconstituit-o. Există, de fapt, o singură fotografie în arhiva radio a vechii clădiri. Atât s-a păstrat o fotografie care, mă rog, să fie expresivă și care să te poată inspira ca artist. Este, iarăși, un desen foarte inspirat. Toate aceste imagini se evidențiază, în primul rând, prin unghiul de vedere al lui Bogdan, prin știința perspectivei și prin tehnica propriu-zisă. Puțini desenatori, există astăzi puțini desenatori de valoarea lui Bogdan Calciu, în tehnici foarte pretențioase, așa cum este creionul sau tușul, cu finețea peniței, făcute toate în vârf de peniță și redând până la cele mai mici amănunte detaliile arhitecturale caracteristice ale unei clădiri sau ale alteia. Eu am cuprins în aceste imagini ceea ce vă invit să vedeți în expoziția de la parter și de la etaj, de aici, de la Biblioteca Metropolitană București, dar și câteva desene care nu se află în această expoziție. Nu știu dacă sunt mai recente sau mai vechi, cum este acea foarte frumoasă secvență la Bulevard Birjar, o veți vedea imediat, sau la Bruno pe Covaci. Finețea liniei, trăsătura subtilă, jocul de lumină și de umbră, care e mai greu de redat când ai doar această unică dimensiune a desenului, când ai de fapt doar o gamă de griuri pe care trebuie să o dozezi, sunt particularitățile care îl evidențiază pe graficianul Bogdan Calciu. Cred că are o disponibilitate cu totul specială în a surprinde locuri, în a surprinde chipuri, dacă vreți, între ghilimele, de case pe lângă care uneori suntem tentați să trecem fără să le vedem, așa cum sunt acele două imagini, strada General Berthelot, case vechi, pe strada General Berthelot, vis-a-vis de radio, sau casele de pe strada Timișana. Mă gândesc de câte ori am trecut, și eu și dumneavoastră, pe stradă, dar n-am fost atenți la încadramentele ferestrelor, la detaliile acelea care dau, de fapt, pitorescul, culoarea și specificul unei case bucureștene din perioada interbelică, sigur, după stilul arhitecturii franceze, cu acele balcoane mici, nu? Minuscule, în care abia poți să pășești, care mai mult, de fapt, sunt niște rame ale unei uși la etaj. Îl felicit pe Bogdan pentru inspirația, pentru devotamentul cu care privește, cu care se plimbă cu ochiul artistului prin oraș. Și constat că în multe dintre aceste desene există și un ușor sentiment de nostalgie. De nostalgie după forme ale unei vieți trecute, după forme care, din păcate, sigur, societatea evoluând, poate că nu vor mai exista. Ele însă vor rămâne mărturie în aceste foarte frumoase desene ale lui Bogdan. Bogdan, te rog. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezentare. E prima expoziție personală. Că ați venit să vedeți expoziția. Nu prea sunt mai sărac în vorbe, ca să zic așa, emoția e mai puternică decât speech-ul. Așa că, ce să zic,
vă invit să vizităm împreună tablourile și... Avem curiozitatea să aflăm cum Vă realizați. răspund cu plăcere la orice fel. Pe bază de fotografie sau rămâneți multă vreme în fața clădirilor respective? Nu, asta nu. Eu aș vrea să fac fotografii și după aceea să... Bogdan, dacă îmi permiți, aș vrea să spun și eu ceva. Pentru că vorbim de portret, meseria mea, cea de scriitor vorbesc, este să încerc să fac portrete din cuvinte. Și eu și Bogdan facem el de foarte multă vreme, eu de mai puțină vreme, eu fac un portret al orașului București în cuvinte, el face un portret în desen. Mă întrebam de multe ori, văzându-l pe Bogdan pe volurile radioului, de ce este atât de tăcut Bogdan? Era o întrebare la care nu găseam răspuns și de multe ori îl provocam să vorbesc cu el. Bogdan întotdeauna răspundea monosilabic, da, nu, acesta era dialogul lui Bogdan, de altfel fiind între noi un fel de prietenie pe care niciodată nu am pus-o în evidență. Nu știam atunci că Bogdan este un artist. Era un coleg de-al nostru și atât. Încet, încet l-am descoperit pe Bogdan, am descoperit spiritul lui solar, am descoperit frumusețea culorii lui Bogdan, pentru că, deși pictează în alb-negru, să spunem, sau în tonurile acestea, preponderent în negru, Bogdan este un fel de poet al culorii, de orașului București, în primul rând orașului București, o altă culoare, culoarea pe care noi nu o observăm de obicei. Încet, încet văzându-i tablourile și văzându-l pe Facebook, unde toată lumea este prietenă, sau mă rog, ce suntem noi acolo, l-am redescoperit pe Bogdan cu fiecare tablou în parte, cu fiecare grafică în parte. Și mi-am dat seama că omul tăcut de pe volurile radioului spunea atât de mult ca artist, că nu mai avea nevoie de cuvinte. Era, de fapt, gestul lui de prietenie față de noi toți, ca într-o zi să ne strângem, să-i vedem expoziția și să-și exprime acea frumoasă prietenie de care noi, probabil, mulți aveam nevoie pe volurile radioului și nu regăseam în Bogdan omul. Astăzi l-am regăsit pe Bogdan omul, pe Bogdan artistul, pe Bogdan prietenul și pe Bogdan omul orașului București. Mulțumesc! Mulțumim și vă invităm să vedeți expoziția, să vă plimbați, nu neapărat imaginar, ci de-a dreptul, prin București, așa cum îl vede în vârful peniței de cele mai multe ori, dar atât de inspirat Bogdan Calciu.